Capitolul 8. Prin oglindă. Un om ce pe sticlă privește, pe ea își poate ochiul ostoi, ori dacă vrea, prin ea pășește și apoi spre paradis poate privi. George Herbert, The Elixir. Obiectele, pentru a fi percepute, trebuie mai întâi ca ele să pătrundă într-un fel în creierul nostru, dar noi nu suntem din cauza asta împreunați cu mediul nostru. Deși conștiința e firesc centrată asupra simțurilor și de obicei e limitată de acestea, omului este cu putință să treacă de fixația simțurilor sale într-o structură imaginară pe care el o închipuie și pe care o ocupă în totalitate, astfel încât e mai vie și mai receptivă decât cea asupra căreia simțurile sale stau ațintite. Dacă acest lucru nu ar fi adevărat, omul ar fi un simplu automat ce reflectă viața, fără a o influența vreodată. Omul, care este în totalitate imaginație, nu e chiriașul creierului, ci proprietarul. El nu trebuie să se resemneze în fața aparenței lucrurilor. El poate trece de la conștiința perceptivă la cea conceptivă. Această abilitate de a trece de structura reflectivă mecanică a simțurilor este cea mai mare descoperire pe care o poate face omul. Dezvăluie omul ca centru al imaginării cu puteri de intervenție ce îngăduie să modifice cursul evenimentelor observate, mergând din succes în succes printr-o serie de transformări mentale în sine însuși. Atenția, vârful de lance al imaginării, poate fi ori atrasă din afară, unde simțurile stau ațintite, ori direcționată voit din lăuntru și, prin simțuri, să ajungă spre dorința împlinită. Pentru a trece de la conștiința perceptivă sau lucrurile așa cum par, la conștiința conceptivă sau lucrurile așa cum ar trebui să fie, imaginăm cât mai viu și mai aidoma vieții posibil ce am putea vedea, auzi și face, dacă am fi prezenți fizic și dacă lucrurile, așa cum ar trebui ele să fie, ar fi experimentate fizic și participăm imaginativ la această scenă. Povestirea următoare vorbește despre cineva care a trecut prin oglindă și a rupt lanțurile care o țintuiau. Acum 2 ani am fost dusă la spital în situația în care cheaguri de sânge mi-au afectat sever întregul sistem vascular, provocând întărirea arterelor și artrită. Se întâmplase ceva cu un nerv din capul meu și aveam și tiroidă mărită. Doctorii nu se puteau pune de acord asupra cauzelor acestor condiții și toate tratamentele lor erau complet neeficiente. Am fost silită să renunț la activitățile mele obișnuite și să rămân în pat cea mai mare parte a timpului. Îmi simțeam corpul, de la șolduri la degete, ca și când era strâns legat cu sârme. Nu puteam pune picioarele pe podea fără a purta ciorapi elastici grei până la șold. Știam câte ceva despre învățăturile tale și încercam din greu să aplic din cele ce auzisem, dar, pe măsură ce condiția mea se agrava și nu mai puteam participa la conferențierele tale, mohoralea mea s-a adâncit. Într-o zi, un prieten mi-a trimis o vedere ce înfățișa o plajă adorabilă a oceanului. Imaginea era atât de frumoasă încât am privit și am privit până ce am început să-mi aduc aminte de zilele de vară din trecut, petrecute cu părinții la mare. Pentru o clipă, ilustrata păru a se anima și un șuvoi de amintiri cu mine însă mi-au năvălit prin minte. Am simțit atingerea tălpilor mele goale pe nisipul ud și tare. Am simțit apa rece trecându-mi printre degete și am auzit ciocnirea valurilor ce se izbeau de țăr. Această activitate imaginară a fost atât de plină de satisfacții pentru mine, încât am continuat, lungită în pat, să-mi imaginez scena asta minunată zi după zi, cam o săptămână. Într-o dimineață am vrut să mă mut de pe pat pe o canapea și am dat să mă ridic când am fost cuprinsă de o durere atât de cruntă că mi-a paralizat întregul corp. Nu puteam nici să mă așez, nici să mă întind. Durerea asta teribilă a durat mai bine de 1 minut, dar când a încetat, eram liberă. Părea ca și când toate sârmele ce îmi sugrumau picioarele fusese rătăiate. Într-o clipă eram înlănțuită. În clipa următoare eram liberă. Nu gradual, ci instantaneu. VH. Căci umblăm prin credință, nu prin vedere. Corintieni 5:7. Când umblăm prin vedere, ne cunoaștem drumul după obiectivele pe care le văd ochii noștri. Când umblăm prin credință, ne ordonăm viața după scenele și acțiunile pe care numai imaginația le vede.
Omul percepe prin ochiul imaginației sau prin simț, dar sunt posibile două atitudini mentale asupra percepției: efortul imaginativ creativ, care se întâlnește cu un răspuns imaginativ, sau fixarea neimaginativă a ochiului, care doar reflectă. Omul are în lăuntrul său principiul vieții și principiul morții. Unul este imaginația construindu-și structurile sale imaginare din vise generos de fanteziste. Celălalt este imaginația construindu-și structurile imaginare din imagini reflectate de vântul rece al faptelor. Unul creează, celălalt perpetuează. Omul trebuie să adopte fie calea credinței, fie calea vederii. În măsura în care omul construiește din vise fanteziste, el e viu și, astfel, dezvoltarea abilității de a trece prin oglinda reflexivă a simțurilor este îmbogățirea vieții. Înseamnă că, limitând imaginația la fixația ochiului asupra oglinzii reflexive a simțurilor, e sărăcire a vieții. Suprafața amăgitoare a faptelor reflectă mai degrabă, nu dezvăluie, devenind sau blocând ochiul imaginației de la adevărul care îl eliberează pe om. Ioan 8:32. Ochiul imaginației, de nu e învăluit, privește spre ceea ce trebuie să fie, nu spre ceea ce este. Oricât de familiară ar fi scena asupra căreia se oprește privirea, ochiul imaginației poate zări ceva nemai văzut. Numai și numai acest ochi al imaginației este cel care ne poate elibera de fixația simțurilor asupra lucrurilor din afară care ne domină complet existența obișnuită și ne menține ațintiți asupra oglinzii reflexive a lucrurilor. Este posibil să trecem de la gândirea la gândirea din, dar problema crucială rămâne gândirea din, deoarece experimentarea stării, căci acea experimentare înseamnă unificare, în timp ce gândirea la este mereu subiect și obiect, individul ce gândește și lucrul la care se gândește. Abandonarea sinelui, lepădarea de sine, acesta este secretul. Trebuie să ne abandonăm pe sine stării, în dragostea noastră pentru stare și, făcând asta, să trăim viața stării și nu în continuare starea noastră prezentă. Imaginarea pune stăpânire pe viața stării și se oferă pe sine expresiei vieții acelei stări. Credință plus iubire înseamnă dăruire de sine, auto-împuternicire. Nu ne putem dărui pe noi înșine la ce nu iubim. Nu ai fi făcut nimic dacă nu l-ai fi iubit, pentru că iubești toate cele ce sunt și nimic nu urgisești din cele ce ai făcut, că dacă ai fi urât un lucru, nu l-ai fi plăsmuit. Cartea Înțelepciunii lui Solomon 11:24. Și pentru a face vie o stare, trebuie să devenim acea stare. Trăiesc, dar nu eu, ci Dumnezeu trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credința lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. M-am răstignit împreună cu Hristos și nu eu mai trăiesc, ci Hristos trăiește în mine. Și viața de acum, în trup, o trăiesc în credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Galateni 2:20. Dumnezeu l-a iubit pe om, creația sa, și a devenit om în credința că acest act de dăruire de sine va transforma Creatorul în Creator. Trebuie să fim pastișori ai lui Dumnezeu ca niște copii dragi, urmăritori ai lui Dumnezeu ca niște fii iubiți, Efeseni 5:1, și să ne dăruim la ceea ce iubim, așa cum Dumnezeu care ne-a iubit s-a dăruit pe sine nouă. Trebuie să fim starea pentru a experimenta starea. Centrul imaginării conștiente poate fi mutat și cele ce sunt acum simple dorințe, activități imaginare discrete, pot fi aduse astfel în atenția focalizatoare și pătrunse. Pătrunderea ne încredințează acelei stări. Posibilitățile unor asemenea schimbări ale centrului imaginării sunt uluitoare. Activitățile implicite sunt de-a întregul fizice. Mutarea centrului imaginării nu se produce prin mișcare în spațiu, ci printr-o schimbare a lucrului de care suntem conștienți. Limitele lumii simțurilor reprezintă o barieră subiectivă. Atâta vreme cât simțurile observă, ochiul imaginației este deviat de la adevăr. Nu ajungem departe dacă nu lăsăm să treacă. Doamna din cele ce urmează a lăsat să treacă și rezultatele au fost imediate și miraculoase. Îți mulțumesc pentru cheia de aur.
Mi-a scos fratele din spital, din suferință și probabil de la moarte. Fiindcă era în fața unei a patra operații, cu slabe șanse de recuperare, eram foarte îngrijorată și încercam să folosesc ce am învățat despre imaginația mea. Mai întâi m-am întrebat ce voia fratele meu cu adevărat. Vrea să continue în acest trup sau dorește să se elibereze de el? Iar întrebarea s-a tot răsucit în mintea mea și deodată am simțit că ar dori să continue să-și remodeleze bucătăria, ceea ce și făcea înainte de a ajunge în spital. Știam că întrebării mele îi se răspunsese, așa că am început să imaginez din acel punct. Încercând să-mi văd fratele ocupat cu remodelarea, m-am trezit deodată, ținând de spătarul unui scaun de bucătărie pe care îl folosisem de mai multe ori, că ceva s-a întâmplat. Apoi eram lângă patul de spital al fratelui meu. Acesta era ultimul loc în care voiam să fiu, fizic sau mental, dar acolo eram și mâna fratelui meu s-a mișcat, a prins strâns de a mea și l-am auzit spunând: "Știam că vei veni, Joe." Era o mână sănătoasă, cea care mă strângea, fermă și sigură, și m-am simțit inundată de bucurie când m-am auzit spunând: "Totul e în regulă acum, știi asta." Fratele meu nu a răspuns, dar am auzit clar o voce care îmi spunea: "Amintește-ți această clipă." Apoi părea că m-am trezit înapoi la mine acasă. Asta s-a întâmplat în noaptea după ce a intrat în spital. A doua zi m-a sunat soția lui zicând: "E incredibil, doctorul nu poate explica Joe, dar nu mai e nevoie de operații. E atât de refăcut că îl vor externa mâine." Luna următoare, fratele meu se întorcea la lucru și este perfect sănătos și în ziua de astăzi. GS. Nu faptele, ci visele fanteziste ne modelează viețile. Ea n-a avut nevoie de busolă pentru a-și găsi fratele, nici de unelte pe care să le mânuiască, ci numai de ochiul imaginației. În lumea simțurilor vedem ceea ce trebuie să vedem, în lumea imaginației vedem ceea ce vrem să vedem. Și văzând acel lucru, îl creăm pentru ca lumea simțurilor să-l vadă. Vedem lumea exterioară automat. A vedea ceea ce vrem să vedem necesită efort imaginativ voit și conștient. Viitorul nostru este activitatea noastră imaginară în marșul său creativ. Simțul comun ne asigură că trăim într-o lume solidă și sensibilă, dar această lume aparent solidă este, de fapt, imaginară de-a lungul și de-a latul. Povestirea următoare dovedește că este posibil ca cineva să transfere centrul imaginării într-un grad mai mic sau mai mare, la mari distanțe, și nu numai să facă asta fără a se deplasa fizic, dar și să fie vizibil pentru alții care sunt prezenți în acel punct în spațiu-timp. Și, de-ar fi acesta un vis, atunci, e oare tot ce vedem sau ni se pare doar un vis într-un alt vis? Edgar Allan Poe. Așezată în camera mea de zi din San Francisco, mi-am imaginat că sunt în camera de zi a fiicei mele din Londra, Anglia. M-am înconjurat atât de complet cu acea cameră pe care o cunoșteam în amănunt, încât m-am trezit că sunt fizic acolo. Fiica mea stătea lângă șemineul ei, cu fața în altă parte. O clipă mai târziu s-a întors și ochii noștri s-au întâlnit. Am văzut o expresie atât de uluită și înfricoșată pe chipul ei, că și eu m-am tulburat și imediat m-am regăsit în propria mea cameră din San Francisco. 5 zile mai târziu, am primit o scrisare paravion de la fiica mea, care îmi scrisese în ziua experimentului meu al călătoriei imaginare. Îmi scria acolo că mă văzuse aievea în camera ei de zi, ca și când aș fi fost acolo în carne și oase. Îmi mărturisea că fusese foarte speriată și că, înainte de a putea vorbi, dispărusem. Ceasul vizitei, așa cum îl indica ea în scrisoare, fusese exact acela la care mi-am început acțiunea imaginară, ținând seama de fusul orar. Îmi scria că îi spusese soțului ei despre această experiență uimitoare și că el o ținea una și bună să-mi scrie imediat, fiindcă, spunea el, mama ta trebuie să fi murit sau e pe moarte. Dar eu nu murisem, nici nu mă pregăteam de asta, ci eram cât se poate de vie și foarte încântată de această experiență incredibilă. MLJ. Nimic nu se poate făptui decât acolo unde deja este, pe legea mea. Unde este însă? Thomas Carlyle. Omul este în întregime imaginație. Astfel, omul trebuie să fie acolo unde este el în imaginația lui, fiindcă imaginația lui este el însuși. Imaginația este activă în și prin orice stare de care e conștientă. Dacă luăm schimbarea de conștiință în serios, posibilitățile sunt incredibile. Simțurile însoțesc omul într-o silită și nesfântă cununie în ceea ce,
de s-ar trezi imaginativ, el ar lăsa deoparte. Nu trebuie să ne înfruptăm din datele oferite de simțuri. Schimbă-ți focarul conștiinței și vezi ce se întâmplă. Oricât de puțin ne urnim mental, vom percepe lumea într-un aspect ușor schimbat. Conștiința e de obicei mutată în spațiu prin mișcările organismului fizic, dar nu trebuie să fie restricționată de acestea. Poate fi mutată printr-o schimbare a ceea de care suntem conștienți.